Bună și bine v-am regăsit la un nou episod cu Carpache. Sunt aici și găsiți nevasta de aseară că trebuie să ia, să facă car, să facă părăcuri. Am luat lista foarte și o să începem la baie ca să ne spălăm pe față prima dată. Ok, stați un pic. Stați așa. Băi, stai că am greșit camera. Ok, ce gata. Mă spăl așa. Ok, ușor, frumos. Și o să mergem până la cumpărături, până la market ca să facem cumpărături. Așa. O să mergem cu market. Ok. Hai că trebuie să vă dau pe jos. Hai că plec mașina, plec mașina. Să vedem așa. Trebuie să deschid după capot dacă nu știu ce am ce. Ok, hai să încercăm pe aici. Ok. Ok. Bag un pic pauză și mă întorc iarăși. Ok, m-am întors. Hai să vedem cum așa. Am făcut numai ca să nu mai să aud atât de tare motorul. Ok, stați un pic. Foarte frumos. Fați. La barcă, face cumpărăturile ok, o să ne facem, o să revin, da? O să revin. Bine, m-am întors, hai să ne dăm jos, foarte frumos. Ne închidem mașina. Ok, hai să până ce să cumpărăm. Să facem, stai să luăm prima dată pâinea. Țac, țac, o să iau pe asta, ok, cea. Hai, să iau. Ok, luăm cărbuni că facem grătar. Tac. Ne ducem un suc. Pentru ea, mă duc să-mi iau bere eu. Ok, unde berea aia, mă? Unde am băgat-o, mă? Uite aici. Ok, mi-am luat-o. Ne ducem, face și eu salată la grătarul ăla. Hați, roșii, crastaveți, așa, gata. Hai să mergem până atunci. Luăm o, 2, 3, că n-am aici, că ne-a poliția direct. Facem aici. Ok? Luăm niște dulciuri pentru copilașul meu. Deci, ați. Mă duc să iau carne. Carnea. După carnea aia, mă, nu dau schimbată. Un pic, ce până la găsile ăsta. Ok, uite aici, țac. Am luat carne, eu zic hai să mai luăm carne de viță, zac,
Hai să mai luăm și câțiva... O să luăm muștar. Sac. Și mai luăm niște... ce să luăm mai luăm? Luăm niște mici. Așa. Stai bă că nu sunt aici micii. Uite aici. Ducem la vânzătoare să plătim. O să încep pe partea aia altă, că mi-am producția de aici. Așa. Bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Cât costă? 500 de lei. Bune. Luați banii. Mulțumesc, la revedere. La revedere, ziua bună să vedeți. Ok. Stați un pic, că trebuie să fac ceva. Ok. Hai să mergem. Hai să mergem fix acasă. Dedicația. Casă la roșie, după ăla, cât de cool să avem. Ai cumpărat ce ți-am dat? Am cumpărat Cum avem acasă? Bine, azi mergem la mare? Ok. Și... ce ți Ne ducem acolo pe... la mare, deci la mare facem grătar acolo. Ok. Ești copii? Am ajuns! Bine, intră în casă. Stai să iau din bagaș ce... Mi-ai luat ceva dulce? Am luat. Bine. Ai în bucătărie. Bucătărie? Da, ce ai zis? Du-te, pregătește-te și după Ok, să aici, da? plecăm, da? Ok, până atunci mă duc să iau bebelușul. Da, fă bagajele. Sac, asta am plecat. Unde mă copila? Ia și niște cărți, că vreau să citesc. Da, am înțeles, știu ce am vrea. Da, de sus, am uitat. De sus. Ok, stai așa. Am luat, hai, copilul. Bagă-i în mașină. Și eu sunt, hai să plecăm.
Am uitat să închidem. Ok, și adu și biberonul la copil. Ce faci, Fux? Stai acolo, Fux. Fux, n-ai voie să stai acolo. N-ai voie să stai în casă, da? Păzește mai bine casa, da? Ok, unde-i biberonul ăla? Nu știu unde. Aici asta. Fux. Unde toate, bă, Fux? Hai după mine, hai! Hai coa! Nu capre! Fux! Nu vrea să vină Fux. Ok, lasă aici acasă. Păzește Fux casa. Ok, hai să facem. Ok, pune pe GPS unde este marea, că suntem noi și nu știu unde e marea. Ce urma a făcut aici? Stai că e pe spate. Fux. Trebuie să stai acolo. Dă-mi grătarea aia. Da, uite acolo la vecină. O să mă duc să luat de la vecină. Să-mi pus pe ploaie că vrea să facă o grătare. Uite ce ok, l-am luat. Uite ce vreau. Așa, uite de portbagaj. Corect, gata. Fux, stai acolo. Da, am uitat să zic că grătarul la vecinul, scuze. Nu nimic asta. Până atunci o să bag stop și o să revin. Bine, m-am întors. Acum dreptare să fac să nu știu. Că dau direct cu spatele. Da, uite, are gust. Ok, vreau să închide și pe ea. Hai să vină pe la mea. Mă duc eu primul ca să văd dacă e ireșată. Cabrece. Da. Vezi că ne-ai închis în mașină, mă, fraierule. Ha, hai, ok, hai, destul. Până atunci eu fac detarul. Ok. Ok, unde să lăsați? Aici. Ok, și aici. O să mă întorc imediat după ce mâncăm.
A fost bun? Foarte bun. Ok, hai să mergem. Hai, bă. Băi, aproape seara, hai să vă spune copilul cu care. A zis mama că dacă nu ne întoarcem, ne omoară. Ok, și hai să ne facem. Dar prima dată mergem la spălătorie să spălăm. Stai că... Retirez... Așa. Locul viitor cred că se produce și copii stau în față. Ce vreau să văd. Sau un hotel în chirie și dormim. Da, după ce aștia... Aici era pe început. Ok, și uite ce din asta. Hotel. Închiriat aici. Care câți bani dăm? Ok. Doamna, ce... Ok. 100 de miliarde nu-i problemă, dați deci. Țac. Mi-am dat 100 de miliarde și... Etajul 5 cred că trebuie să mergeți, da. Ok. O să ne întoarcem când o să se facă mâine. Ok, ziua lungă și m-am întors. Și cam atâta pe ziua de astăzi. Uitați să dați un follow și mai mă întorc cu 2 episoade. La pa, pa!